Eu nu sunt conectată? Ba, m-auziți, nu? Eu sunt conectată la audio, nu? Da, te auzim. Nu știu de ce îmi zice acolo. Bine, voi ne așezăm fiecare într-o postură comodă, ușoară. Am pus ușor de țet, că v-aș sugera să suflăm bine nasul, să ne eliberăm bine căile nazale, că o să facem respirația de purificare a căilor respiratorii și de ridicarea pranei de la centrii de jos către cei de sus. Așa, și ne alegem o postură a picioarelor încișate, una ușoară, una în care să fie șoldurile pe aceeași linie, asta e important. Alinierea corpului nostru este foarte importantă pentru că ea poate să creeze un spațiu fizic în care alinierea mentală și sufletească să-și facă loc. Adică dacă eu îmi țin corpul strâmb, este posibil să-mi influențeze modul de gândire. Pentru că mediul în care vine gândirea mea, cum ar veni, este așezat într-un fel și atunci gândirea mea se adaptează la mediul în care se află, că e mai alcalin, că e mai acid, că tot ceea ce fac cu corpul meu contează și pentru restul plan. Bine, și apoi închidem ochii, lăsăm toată atenția să se ducă în interior. Lăsați palmele să se odihnească pe genunchi, pe pulpe, undeva unde ele se simt relaxate. Degetul mare cu degetul arătător, te invit să le lipești, să le conectezi. Este mudra înțelepciunii, semn că te-ai conectat cu acea parte înțeleaptă profundă din tine. Și la început, pur și simplu, stai în tine, cu ochii închiși, ești tu cu tine și cauți să observi ce simți tu. Cu atenția în zona inimii, în zona pieptului. Cauți să observi senzațiile de acolo. Le dai atenție, ești atentă la tine, la emoțiile tale. E ca și când spui acestor părți din tine care experimentează emoțiile și condiția umană. Uite, sunt atentă la voi. Sunt aici pentru voi. Și apoi așezi atenția în zona abdomenului. Cauți să observi acolo ce senzații fizice, emoționale, mentale, ce gânduri sunt acolo. Și apoi încetişor, adu palmele la piept în postură de rugăciune. Vom deschide spațiul chakrei a 8-a, cel în care vom lucra atemporal. Și spațiul chakrei a 8-a se deschide ca la un aichi. Inspir, ridică brațele până deasupra capului. Când ai ajuns cu ele aici, depărtează palmele, orientează-le către exterior, ca și când vrei să simți chakra 8-a. Rămâi un pic acolo ca să simți cu palmele tale. Chakra 8-a. Și apoi încetişor deschide-o. Deschizi larg, cu palmele
De o parte și de cealaltă, orientate către exterior, globul tău de lumină. Palmele tale de deasupra capului deschid câmpurile tale. Și simți că intri într-o sferă de lumină. Totuată. Până când palmele ajung jos, din nou pe genunchi. Și când au ajuns jos aici, ți deschizi câmpurile și rămâi un pic în ele. Caută să simți ce s-a întâmplat. Este un spațiu care te deconectează de timpul linear. Și deconectează la toate structurile tale atemporale. Aici începe să respiri conștient. Inspiră, numără până la 4, ridică abdomenul pe inspir. Expiră, retrage abdomenul 4 timpi. Și continui cu această respirație. Inspir, simți că îți umpli bine abdomenul, umpli abdomenul de respirația ta. Și continui așa. Respirația conștientă se aduce prin creștetul capului o lumină universală. Și tu cobori această lumină până în abdomenul tău. Vizualizează ca și când devii o clepsidră cu partea de sus a capului deschisă. Și fiecare inspir al tău absoarbe din univers, direct din calea lactee, direct din gaura neagră, din dimensiunea a noua, o energie pură și o duci până în abdomenul tău. Te vezi umplută de lumină pe fiecare inspir. Care expirul lasă ca tot stresul, toate supărările, toate nemulțumirile să iasă din corpul tău. Și continui așa, inspir, profund, te lași în plută. Și pe expir lasă bărbia să coboare în piept. După ce a ajuns bărbia în piept, inspiră din nou și duci bărbia în spate. Îți umpli abdomenul de lumina universului. Când ai ajuns cu capul în spate, începi să expiri și să aduci capul în partea cealaltă. Și continui așa. Inspiri și de data asta ridici și bărbia și brațele. Brațele sus, bărbia se ridică și se duce capul pe spate. Pe expir, cobor brațele de sus și aduci capul din spate, cobor bia din nou în piept, cobor palmele, care ating din nou genunchii tăi, relaxate. Și continui așa, inspiri, ridici brațele, ridici bărbia, aduci capul până în spate. Îți umpli abdomenul de lumină. Expir. Încetişor, bărbia parcă coboară deodată cu palmele tale. Și simți că faci această mișcare parcă tot mai lent. Dacă la început ți-a venit să o faci mai repede, acum tendința este să te miști tot mai lent. Inspiri cât mai lung, duci capul pe spate și simți că forța gravitațională începe să-și aibă efect în structurile tale. Simți brațele, simți capul tot mai greu. Ele se conectează la dimensiunea Gaii.
la dimensiunea 1D. Tu inspiri profund. Expir tot așa lung și fiecare expir al tău este însoțit de o eliberare profundă de emoții grele din corpul tău. Încă două respirații, fiecare în ritmul propriu. Atenția ta este în zona abdomenului. Simți cum îți umpli abdomenul. Simți cum eliberezi abdomenul. Foarte bun. La capătul expirului celui de-al doilea, rămâi un pic atentă pentru a simți că deja s-a modificat ceva în structurile tale. Alternăm yang-ul masculinul cu yin-ul feminin. Mișcarea cu tăcerea, cu statul. Simte cât de profund s-au deschis toate forțele din partea din față. Brațele s-au activat. Abdomenul e activat. Inima. Zona frunții. Și încetişor te pregătești să deschizi ochii și să deschizi și picioarele. Deschide picioarele, chakra rădăcină. Putem să îndepărtăm perna sau doar să ne sprijinim de ea. Și ridică brațele din nou sus, lasă capul pe spate. Și apoi răsucește până deasupra piciorului tău stâng. Răsucești trunchiul asupra piciorului stâng. Inspiră, numără până la 4. Expiră, coboară deasupra piciorului tău stâng, complet. Eu mă duc cu burtica pe lângă, tu te duci cu abdomenul complet pe culpa stângă. Și lași capul cât mai jos. Cât de jos poți tu. Lasă genunchiul relaxat, piciorul nu trebuie să fie perfect închis. Înainte puteam, nu mai nu-i nimic, încetişor, ăsta e voie să fii cu mici. Și rămâi aici o respirație lungă. Inspire adânc. Îți umpli abdomenul de lumină. Expir, te relaxezi. Inspiră din nou, ridică-te. Sus, sus, sus. Expiră, răsucește în partea cealaltă. Aici inspiră din nou, numără până la 4. Umpli abdomenul. Expiră, coboară până deasupra. Lași cât mai jos, cât de jos poți tu. Lasă genunchiul relaxat, lasă picioarele relaxate. Simte cum această postură pur și simplu începe să-ți încălzească mușchii de dedesubtul piciorului. Inspiră adânc. Expiră, lasă corpul să se relaxeze. Poi inspiră din nou, ridică-te. Și pe expir cobori în față, te duci cât de jos poți tu. Îți lasă spatele relaxat, umerii, brațele, capul relaxat, te duci cât de jos poți tu. Să simți de dedesubtul picioarelor, cum acționezi, încălzești mușchii respectivi. Inspiră adânc, umple abdomenul de lumină. Expir, spune ha lung, cu gura larg deschisă. Încă o respirație lungă. Foarte bine. Începe și împinge în palme ca să te ridici. Nu vrei să forțezi nimic. Nu vrei să
bruschez nimic, așa blândă, revină dreaptă, rămâi un pic aici, simte efectul asupra picioarelor, poate că au amorțit un pic, simte efectul asupra capului, va tinde să amețească un pic. Și încetişor cauți să-ți aduci atenția în inimă. Inspir adânc, umple abdomenul cu atenția în inimă. Expiră cu atenția în inimă. Următoarea dată, inspiră din nou, ridică brațele deasupra capului cu atenția în inimă. Pe expir, te răsucești, brațul drept în spate, cel stâng în față, privirea deasupra omului din spate. Expiră aici. Inspir din nou, rămânând această postură. Rămâi tot aici și pe expir, caut să mai răsucești un pic în spate. Duci umărul un pic mai în partea dreaptă. Expiră aici, simți coloana, cum e activată. Un pic, parcă forțezi postura, să simt complet toată coloana. Apoi inspiră din nou, brațe sus, mă răsucesc în față. Pe expir, partea cealaltă. Privire deasupra brațului din spate. Expir acolo, rămâi acolo, inspiră adânc. Expiră tot acolo, răsucește încă un pic, mai mult un pic umărul. Inspiră din nou. Expir, brațe sus, revii în față. Te duci în partea cealaltă cu halul. Și de data asta mai dinamic. După ce ai pus brațele jos, inspir din nou, le ridici sus, răsucește în față, expir în partea cealaltă. Foarte bine. Și continui așa. Inspir, ridici, umpli abdomenul de lumină, expir în partea cealaltă. Scoți tot stresul din gât, din piept. Fiecare ritmul său continuă. Atenția este în inimă, îți simți inima și focusul minții este să-ți umple abdomenul pe fiecare inspir de lumină. Simțurile sunt activate, datorită uleiurilor esențiale, datorită luminii din lumânare, focului. Foarte bine. Și ultima pe partea cealaltă. Și la capătul expirului, revină în față și vom face spațiu aici, în părțile laterale ale corpului. Inspiră, lasă-te în partea ta stângă ca o balerină, un braț deasupra arcuit, cel de dedesubt cu cotul lipit de cotea. Când ajunge aici, de caut să deschizi pieptul, privirea este sus și simți cum răsucești partea lombară și simți cum caută să opună rezistență. Dă-i voie să opună rezistență, nu te opună. Doar respiri rezistența, respiri tendința de a fi rigidă a părții de jos a corpului, inspira adânc în ea. Îi dai voie să fie, expiră adânc în ea. Nu caut să o corectez cu gândul că au luce rigidă să la ora asta. Îi dai voie să fie. Inspire adânc. Expire adânc în ea. Foarte bine. Și apoi inspire, o ajut. Te ridici, te vii dreaptă. Expire aici. Lași tensiunile să se liniștească, cele care s-au activat. Inspir din nou. Expir, halum și cobor în partea cealaltă. Foarte bine. Acolo. Pui cotul, dar pe interiorul genunchiului. Așa. Când ai ajuns aici, deschizi pieptul.
Acolo, foarte bine. Și dai voie corpului să fie cum? Și respiri. Inspiri adânc. Expiri adânc. Acest spațiu de acceptare al corpului tău îi spune că te accepti așa cum ești, te iubești și cauți să faci spațiu în tine. Împreună suntem o echipă și ne dăm voie să fim una la cealaltă, așa cum sunt. Respirește din nou, inspira adânc. Și pe expiră vină din nou dreaptă. Foarte bine. Și acum lateral în exterior. Inspir, cobor în partea ta stângă cu cotul în prelungirea corpului, dar în exterior. Da? Deci cobor fix în afară corpul, în exterior. Mă deschid aici. Când am ajuns sus, mai fac o deschidere a pieptului. Privirea este chiar în tavan. Respir aici. Inspiră lung. Simte cum crezi spațiu în partea pe care o tinzi. Simți șoldul drept, simți partea corespunzătoare a abdomenului, a plexului, împlinind să creezi spațiu acolo. Și apoi inspir, împingi ca să te ridici. Expir, cobori în partea cealaltă. Foarte bine. După ce ai ajuns aici, caut să deschizi pieptul și să ridici nasul către tavan. Acolo. După ce ai ajuns aici, respiri. Inspir lung. Dai atenție șoldului stâng pe care îl întinzi. Coastelor din partea stângă, le dai atenție și expiri în ele. Inspir lung. Expir, lung, scoți tot stresul de acolo din coaste. La capătul următor de expir, inspir și te ridici. Revii din nou dreaptă. Și rămâi un pic aici, caută să simți ce frumos a activat energia și a început să curgă și prin partea ta laterală dreaptă și prin partea ta laterală stângă. Ai trezit aceste părți ale corpului tău și ele se umplu de lumină, vibrează, sunt activate, foarte bine. Inspiră și pe expir, lasă palmele să coboare, dar până la nivelul umerilor, cu palmele orientate către podea. Aici, foarte bine. Și o să facem rotiri de bazin în felul următor. Ne lăsăm ușor în față. Inspir aici, umpleți abdomenul și pe expir începi să te rotești către partea ta dreaptă, căutând să faci rotiri cât mai mari de bază, către spate, expir, către stânga, până în față. Ești ca un avion, inspir, te umpli de lumină, expir și toată atenția ta este acolo unde e mișcarea, unde e bazin. Inspiri acolo în zona respectivă. Expiri acolo. E ca o poartă pe care o deschizi, este poarta către dimensiunile care te îmbarcă de vitalitate. Expiri acolo. Este chiar zona corespunzătoare planului material, conexiunii cu materia. Inspir profund acolo, expir, căutând fie haur lungi, fie face respirația oceanică cu gură închisă, alege tu. Ce înseamnă respirația oceanică? Așa, respirația oceanică, ujjayi, se face cu porțile parțial vocale închise. Adică eu când expir și acum revin în față, cu abdomenul în față și inversează sensul. Inspir într-o parte, expir în cealaltă. Atunci când inspir și când expir,
spun un ha, eu de fapt îmi strâng corzile vocale pentru a putea să aburesc o oglindă din față. Spun inspir și pe expir ca și corzile mele vocale parțial se închid. Asta e respirația ugeană. Adică pot să fac asta fie cu gura deschisă, fie cu gura închisă. Adică inspir, dar aburesc oglinda cu gura închisă. Împing din gât ca să aburesc oglinda. Foarte bine. Și următoarea dată, când ajung în față, mă opresc, revin dreaptă la centru, las palmele să se odihnească și continui cu respirația victorioasă, ugeaie sau oceanică. Sunetul oceanului chiar în gâtul tău. Inspire adânc. Corzile sunt parțial închise, expire adânc, corzile parțial închise. Și simți că împingi din gât ca și când vrei să aburești o oglindă. Fie cu gura deschisă, fie cu ea închisă. Încă trei respirații. Foarte bine. Sau sunetul oceanului chiar în gâtul tău, iar îți purifică gâtul și îți trimite o presiune până în cel de-al treilea ochi și până în cap, îți purifică capul. Foarte bine. Încetişor, te pregătesc să deschizi ochii, așezi palmele în lateral ca să încrucișezi picioare. După ce ai ajuns aici, te pregătești să te așezi în față, să faci o trecere a șoldurilor din spate către față, cu un hop. Hop din ăsta, revin în față și mă poziționez cu picioarele, genunchii pe păturică. Am un genunchi chiar depărtați la nivelul șoldurilor, labele picioarelor relaxate, palmele chiar sub pune. Foarte bine. Inspiră, ridică bărbia sus, iar cap. Lasă buricul cât mai jos. Simte cum întinzi abdomenul. Expiră, arcuiește spatele, duci bărbia în piept. Și continui respirația oceanului, toată practica. Inspir, deschizi pieptul, ridici bărbia. Sunetul oceanului este chiar în gâtul tău. Expiră, arcuiește. Și continui așa, fiecare ritm propriu. Inspiră și simt acolo unde faci mișcare. Când deschizi pieptul, bărbia e sus, simt abdominul voluntins. Când expiri și arcuiești, îți duci atenția în coloană. Simt cum îți întinzi coloana. O ajut să se detenționeze. Ca și cum îi spui, sunt aici pentru tine, te iubesc. Poți să faci sunetul oceanului pe expir cum dorești tu. Fie cu gura deschisă, fie cu gura închisă. Încă trei respirații. Dacă am putut expiri în genul de altfel, ne vin postura mea, să te opriști un pic. Observă-ți coloana, că este toată activată, curge energia prin ea în sus și în jos.
Și acum împiești degetele de la picioare și te ridici în câinele cu capul jos. Așa, închizi bine spatele, foarte bine. Duci șoldurile către tavan și către spate. Lași capul să fie controlat și observi că le dai comandă la umeri să se relaxeze. Rămâi aici 3 respirații, tot ca un ceana. Simte ce frumos, puci energia către cap. Și încetişor, fără să te grăbești, caut să mergi cu palmele către față, încep să te plimbi cu palmele. Faci un pas cu o palmă în față, un pas cu cealaltă palmă în față, încă un pic. Și simți că dai să cobori și chiar cobori șoldurile în ceaturanga, în scândură. Aici. Rămâi aici, simți că ai palmele chiar de desubtul umerilor, abdomenul, fesierii, șezutul s-au activat, zona lombară e activată. Rămâi aici și respiră adânc. Te duci cu atenția chiar în zona lombară, dacă simți că acolo ține ceva. Încă 2 respirații. Și începi șol, începi să te plimbi acum cu palmele înapoi. Ridică șoldurile mai întâi. După ce ai ridicat șoldurile, începi să te plimbi cu palmele înapoi. Încet, fără grabă, ești ca o pisicuță, care nu se grăbește. Și când ajungi în postura Adho Mukha Svanasana, câinele cu capul în jos, întind bine spatele. Întind bine spatele. Foarte bine. Rămâi aici 3 respirații. Foarte bine, cetișor. Începi să pășești cu picioarele către față. Te duci cu picioarele până când ele ating palmele. Când ai atins palmele cu ele, dacă nu atingi, îndoi ușor genunchi se poate atinge. Așa. Lași capul să atâne necontrolat. Corpul atâne necontrolat. Forța gravitațională trage de cap, de coloană, să te întindă în partea din față. Inspiră dintre respirația oceanului, o simți în gâtul tău. Încă o respirație. Și la capătul expirului, inspir din nou și încep să derulezi vertebră cu vertebră. Lent, încet, fără să te grăbești, te ridici. Și când ajungi sus, expiri în ritmul tău, rămâi un pic acolo. Observă dacă există vreo ușoară senzație de amețeală. Nu-i voie să fie. Așa. Și simte cum... Și ce se întâmplă în corpul tău? Așa. Perfect. Și vom face... Salutul soarelui pe fiecare parte, ne poziționăm în fața saltelutei, cu picioarele depărtate la nivelul umerilor, șoldurilor,
simte că poate există o senzație de amețeală încă prezentă în zona capului, este o oxigenare profundă a capului. Respiră în corpul tău. Simte cum ai tendința să te înalți, inspiră, ridică brațele sus. Când ai ajuns cu ele sus, trage de brațe și de umeri cât mai sus. Să înviți bine, bine, bine coloare și arcuiște spate. Lasă-te ușor pe spate. Umpleți abdomenul de lumină. Pe expir, cobor palmele, capul și trunchiul în același timp. Îngăire către înainte, până când palmele ating pământul. Apoi atârnă necontrolat. Expire aici. Inspiră și ridică piciorul tău stângul sus. Stângul sus. Inspiră, umpleți abdomenul de lumină. Pe expir, du-l în spate, cât mai în spate. Cobor genunchiul stâng pe pământ, la piciorul stâng închisă și te ridici. Brațe sus. Așa. Aproape. Așa, cu genunchiul stâng pe pământ. Atenție că în față genunchiul să fie chiar deasupra gleznei, să nu fie nici mai poate nici mai în spate, foarte bine. Așa, rămâi aici. Ridici un pic bărbia sus, simți că ai pieptul deschis și respiri. Umpli abdomenul de lumină, expiri. Inspir din nou. La capătul expirului, cobor palmele, atingi pământul. Arcuiești degetele de la piciorul din spate, ridici genunchiul stâng și apoi îți faci loc să se ducă și drept în spate. Le depărtezi la nivelul șoldurilor, le depoziționezi, să fie egal depărtate. Închizi bine, postura tinerei cu capul în jos, inspiră adânc aici. Expiră adânc aici. La capătul expirului reții respirația, nu mai respir. Și încerci să cobori genunchi pe podea. Coboară genunchii pe podea, îndoaie fatele, coboară pieptul și bărbia pe podea. Așa, foarte bine. Și ca o pisicuță și apoi inspir și te ridici copra. Eu nu o să ating pământul cu abdomenul, după să-l atingi. Deschizi. Lași capul pe spate, tot mai pe spate. Expiri adânc. Expiri adânc tot aici. Încă o respirație. Inspiră lung. Expiră lung aici. Foarte bine. Inspiră din nou și împinge astfel că să ridici șoldurile și să revii pe genunchi. Ești în postura mesă. Acolo, foarte bine. Arcuiești degetele de la picioare, tinele cu capul în jos. Expiră aici. Inspiră din nou, ridică piciorul spre sus, sus. Sus și în spate. Inspiră lung, umpleți abdomenul de lumină. Expiră și ridică piciorul și așa de lângă mâna ta stângă în față. Acolo, coboară genunchiul drept, acum pe pământ. La ba piciorului închis, să te ridici. Foarte bine. Genunchii deasupra călcâiului și ridici brațele sus. Respire aici. Caut să liniștești corpul, inspire adânc. Umpli abdomenul de lumină, expiri. Respirația oceanului. Continui așa. Foarte bine. Acum inspiră din nou. Și pe expir cobor palmele, atingi pământul. Acolo. Arcuiești degetele din spate, ridici genunchiul drept. Îndoi ușor genunchiul, te pregătești să stai cu piciorul drept în față. Acolo. Expir capul atârnă necontrolat. Corpul la fel. Expiră aici. Apoi inspir și ridici spratele deasupra capului și ridici și cu tot cu ele trunchiul și capul. Inspir, te ridici.
Atingi spatele, te lași cât mai pe spate. Și te expiri palmele ajung la piept în postura de rugăciune. Rămâi aici 3 respirații. Cu ochii închiși, tu cu tine. Foarte bine. La capătul expirului, ridică brațele deasupra capului, inspir din nord, și spatele. Pe expir, cobori, îndoire către înainte, ca să atingi pământul. Inspiră, ridică piciorul drept sus, sprijină-te cu palmele de pământ. Piciorul drept sus, sus, sus. Inspiră, umple abdomenul de lumină. Pe expir, dur cât mai în spate. Cobor genunchiul drept de pământ. Așa. Și te pregătești să te ridici. Acolo. Foarte bine. Simți că ai 2 variante. Ești fie aici, adică în șoldurile cam deasupra piciorului drept, fie un cobor mai jos. Da? Mă duc și mă adâncesc în șolduri și am o deschidere mai mare în șolduri. Așa. Am 2 variante. Sigur că asta va fi un pic mai solicitantă și va deschide chakra rădăcină mai tare. Rămân aici 2 respirații lungi, profunde. Dacă pot expir, inspir din nou lung. Pe expir, cobora din palmele cu pământul. Arguiesc degetele din spate, ridic genunchiul din spate și duc piciorul stâng paralel, depărtat la nivelul șoldurilor în spate. Mâinile cu capul jos se întinde bine coloana. Umerii, capul relaxat, respir. Încă o respirație aici. La capătul expirului, nu mai respir, retenția respirației. Coboară genunchii pe podea, ești în postura mesei și de aici înnoie coatele, coboară pieptul și bărbia pe podea. Acum, foarte bine. Și aici încep să inspir. Inspiră, ridică-te, te ajuți într-o ușoară flutoare de brațe, te ridici. Inspiră lung și profund. Expiră aici. Foarte bine. Din nou. Inspiră lung. Expiră lung. Foarte bine. Inspiră, împinge în brațe, revină în postura mesei. Aici, inspiră lung în abdomen. Pe expiră, arcuiești degetele de la picioare, pinele cu capul în jos. Foarte bine. Inspiră din nou și ridică dreptul sus, piciorul drept sus, sus, sus. Pe expiră, arunci în față, în dreptul mâinii drepte. Acum, cobor genunchii stâng, te ridici. Acolo și din nou, cele 2 variante, ori ești aici, ori cobori. Te duci și deschizi șoldurile un pic mai tare. Acolo, te adâncești. Și dai voie a ceea ce se întâmplă aici să fie, adică o să simți niște tensiuni care poate erau acolo. Le respiri. Inspiri adânc, cu toată atenția ta, acolo unde simți că ține ceva în corpul tău. Expiri acolo. Inspiri și parcă inspirul tău duce multă lumină chiar acolo unde simți că ține în corp. Expiri acolo. Expirul tău parcă vrea să scoată afară tot ce e tensionat.
Foarte bine. Inspiră din nou și coboară brațele pe pământ. Aduce odurile un pic mai în spate. Acuiește degetele de la piciorul din spate. Ridică, îndreaptă genunchiul, îndoaie și adună față. Expiră aici, ca poate ne necondină. Inspiră lung, expiră lung. Și apoi inspiră din nou, brațele deasupra capului, te ridici. Arcuiești spatele, te lași ușor pe spate, pe expir, postura de rugăciune, rămâi aici 3 respirații, tu cu tine. Foarte bine. La capătul expirului, încetișor te pregătești să deschizi ochii și să-ți alegi un punct fix. Te uiți într-un punct fix, ai palmele în postură de rugăciune la piept, picioarele depărtate la nivelul șoldurilor. Ești undeva foarte atentă și focusată într-un punct fix. Încetișor, lași toată greutatea corpului pe partea ta dreaptă. Ridici stângul pe vârful de la degetul mare. Rămâi aici și respiri. Încetișor te pregătești să faci postura copacului, să alegi tu unde vrei să așezi talpa ta stângă. Fie pe glezna dreaptă, fie deasupra gleznei, deasupra genunchiului, să nu fie pe genunchi. Oriunde simți tu că vrei să-ți așezi genunchiul, lava piciorului stâng și rămâi acolo, cu palmele la început în postură de rugăciune și apoi ele încet ușor se deschid, pur să te echilibreze către lateral. Și poți să te așezi în mâdra înțelepciune aici, cu degetul mare arătător lipit. Respiri aici. Și apoi, dacă vrei, poți să te ridici, să ridici palmele deasupra capului. Te așezi într-o mudră care se arate cu degetele arătătoare către cer. Degetele mari către spate. Și îți fixezi tu postura astfel încât să simți că stai bine. Tu uiți în punctul tău fix și respiri. Încetișor desprinzi, lași glezna stângă să o cuprinzi cu mâna ta stângă și te așezi și în postura dansatorului, așa unde ridici genunchiul din spate cât mai sus, brațul din față cât mai sus. Acum, foarte bine, respiri. Simte piciorul drept și coboară. Stângul pe pământ. Stânga dreapta să obții o revenire pe ambele părți și închizi un pic ochii și ca o să simți cum piciorul drept zici că a devenit de beton. Să zici că este ca al unui trunchi de copac foarte puternic. S-a dus adânc în pământ. E foarte, foarte bine împământat. Și observi o mare diferență între partea ta dreaptă și partea ta stângă. Respiră. Thank you.
Atinge-te ușor de aici, acum ești tu cu ochii închiși, atentă în tine. Lasă toată greutatea corpului pe partea cealaltă, pe stâng. Și poți aduce palmele în postură de rugăciune la piept. Și rămânând cu ochii închiși, să ridici dreptul pe vârful de la degetul mare. Pentru că încă ești stabilă, în siguranță, chiar și cu ochii închiși. Și ca să vezi ce frumos începe să se facă și pe piciorul stâng, o conexiune cu pământul. Partea ta stângă deja caută să te echilibreze, să te susțină, să te mențină conectată cu pământul, în siguranță. Încetișor poți să deschizi ochii, îți regăsești punctul tău fix, relaxată. Și te hotărăști tu unde să așezi talpa dreaptă. Ridici cât de sus dorești tu. Căutând să-ți găsești echilibru. Nu contează de câte ori cădem, contează scopul. Așa, și ne găsim echilibru în partea stângă. Te uiți în punctul tău fix, relaxată. Și când ești tu pregătită, poți să deschizi brațele, să te ajute. A început într-un mudra aici, laterală. După ce începe să se plimbe, își caută locul lui mai sacru. Așa, și respire aici. Și când ești pregătită, poți ridica chiar și deasupra capului. Este o tendință de a te conecta cu partea ta verticală. Arăți către cer și lași o lumină țintită să coboare de sus din cer, prin palmele tale. Să intre în cap, să se ducă în gât, să se ducă direct în coloană, îți umple coloana de lumină și coboară prin piciorul conectat de pământ, până în mijlocul pământului. Așa și începișor, poți să te deschizi, să te duci în partea cealaltă, în dansator, așa, cupriez glezna dreaptă. Ridici genunchiul din spate sus, mâna stângă cât mai sus. Ești o balerină. Simți piciorul stâng cum devine puternic, de beton. Încetișor cobori. Acum. Faci un balans stânga-dreapta. Și închizi ochii, revii cu atenția în interiorul tău. Și simți că ai greutatea egal distribuită și pe piciorul stâng și pe piciorul drept. Îți găsești tu acel mijloc al corpului tău. Rămâi aici, respiri. Și simți cum ambele picioare sunt puternic ancorate în pământ, în siguranță. Tocmai ți-ai oferit acest cadou când a devenit mai stabilă, echilibrată pe ambele părți. Brațele tale parcă sunt și ele mai grele, energia lor se coboară undeva adânc în pământ. În timp ce capul tău e deschis ca o pânză și e conectat cu centru găurii negre, Calea Lacteie. Revezi, resimți conexiunea ta cu Calea Lacteie ca o puternică undă de lumină, un râu de lumină ce coboară de sus, undeva de sus, din mijlocul Universului, din mijlocul centrului galactic, până în capul tău. Te simți capul umplut de lumină, coboară în gât, e umplut de lumină. Coboară în inimă, îți umple umerii, gâtul, inima, plămânii, brațele, îți activează.
coboară prin plexul solar, îți umple abdomen. Coboară prin bazin, prin ovare, prin picioare și prin tâmpile tale direct în mijlocul pământului. Ești un canal de lumină prin care trece lumina pură, echilibrată, liberă. Și adepătăm picioarele și de aici coborâm șezurul, îndoind genunchi ca și când te așezi pe scaun. Aici. Cât poți tu, fie cu așa, fie cu tălpile desprinse, de podea călpile desprinse, fie cu ele așezate, cum îți fie bine. Și te așezi de aici și aduci palmele lipite, coatele împing către exterior din interior. Genunchii și degetele mari ating sternul. Și te poți uita fie în lunare, fie poți, dacă vrei, să închizi ochii. Ești în interiorul tău, cu chakra pământului deschisă, cu chakra rădăcină deschisă, conectată cu pământul. Ai capul deschis ca o clepsidră. Și în el curg râuri continui de lumină, de sus, din univers. Și fiecare inspir al tău duce această lumină ca să-ți umple abdomenul de lumină. Fiecare expir te face tot mai ușoară, tot mai relaxată. Te concentrezi, respiri conștient în interiorul tău. Și această respirație aduce toată puterea macrocosmosului în interiorul microcosmosului tău. Respirația este cea care te sincronizează cu respirația Universului. Așa respiră și un univers, conștient de el. Relaxat, blând, deschis, exact așa cum ești tu. Foarte bine. Încet ușor, lasă palmele să coboare, să atingă pământul. Te sprijini ușor în ele, te lași un pic ușor în față. Ca să ridici șoldurile, capul este către podea, rămâne un pic în postura asta care atârnă, simți că întinzi spine coloană, capul atârnă. Și de aici încet ușor te pregătești să demulezi vertebră cu vertebră ca să ajungi din nou dreaptă, verticală. Te ridici, ești din nou dreaptă. Observ o senzație de amețeală, exigenă din creierul, respira aici, cu atenția în limbă. Și încetişor, când ai genunchii, o să cobori în odca casa, în postura scaunului. Așa. Și brațele deasupra capului și cumva cu corpul undeva ochi, ușor lateral, să simți că spatele tău cu coloana cu tot este drept, dar nerigid. El este relaxat, drept, privirea este undeva între palmele tale pe putea, poți chiar să închizi ochii și să simți că ești într-o postură care îți purifică pieptul. În timp ce tu respiri conștient, inspiră adânc în abdomen, expiră, simte cum o energie începe să urce până în inima ta.
Este o postură care te încarcă și îți purifică foarte profund inima, lămânii, timosul. Energia iubirii mamei pământ. Ea urcă puternic în genunchii tăi. Oprește-te un pic și ridică în dreaptă genunchii, coboară palme. Rămâi aici ca să simți. Continui să respiri. Simte cum îți bate inima puternic, ți-ai umplut pieptul cu iubirea purificatoare a mamei pământ. Textul ăla e eliberat, toate căile digestii sunt profund purificate. Foarte bine, în porundă, dar de data asta în postura zilită, care face exact același lucru. Te portezi picioarele un pic mai mult, acolo îndoi genunchii, te duci cu șoldurile, dacă poți, chiar în dreptul genunchilor, adică formezi acest dreptunghi cu picioarele. Foarte bine. Depărtezi astfel încât să simți că nu te dor genunchii, că nu-i pui niciun fel de presiune pe genunchi. Așa. Și să nu te doară genunchii. Și de aici ridici palmele, coatele în dreptul umerilor și respiri. Închizi ochii, ești complet în interiorul tău. Foarte bine, ridică-te în dreaptă genunchi, simte ce efort puternic ai făcut. Și apoi coboară palmele, atingi șoldurile, picioarele. Și apoi glisezi cu ele, cobori, până când corpul se îndoaie și coboară către înainte. Sprijin palmele undeva de labele picioarelor, lași capul să atârne necontrolat. Așa, acolo, foarte bine. Rămâi aici 4 respirații lungi. La capătul inspirului, când corpul s-a relaxat, mută palmele pe podea, te susții bine în ele ca să cobori un genunchi pe podea, celălalt genunchi pe podea. Acolo. Și du-te pe călcâie. Aici, foarte bine. Și ajungem ca să închidem ochii. Lăsăm corpul relaxat, lasă tot corpul să se liniștească. Acolo. Revin un pic mai aproape. Simți ce frumos ai creat spațiu în corpul tău. Observă spatele care e ușor, cum lateralele corpului tău parcă nu mai au o limită clară determinată. Parcă zona coastelor a devenit liberă de graniță. Prin tine curge atât de frumos lumina universului. Te-ai extins
în forma ta pură și curată. Te umplu de lumină. Și încetişor te folosești această lumină pentru a o ridica în centrul superior și a mări cantitatea de prana care circulă și se vehiculează acum în corpul tău. Pentru asta te pregătești să facem 3 runde de Kapalabhati. Este respirația specific abdominală în care când inspir, împing cu putere buricul în față, când expir, trag cu putere buricul în spate. Gura este tot timpul închisă, respirația este nasală. Eu o să arăt cum se face și apoi o facem împreună. Ea sună cam așa. Inspir, împing cu putere, buricul în față, umplu abdomenul de lumină. Expir, trag cu putere. Inspir, împing cu putere. Trag brusc și cu putere. Brusc și cu putere împing. Așa. Exersăm împreună. Foarte bine. Așa, am exersat împreună, ne oprim un pic. Simțim efectele ei în corp. Prana care circulă natural de la buric în sus va fi direcționată cu o mai mare presiune către cap. Dintr-o mică exersare deja poți să simți poate o ușoară amețeală. Pe măsură ce ritmul este mai rapid, prana e împinsă cu mai mare viteză către cap și produce o relaxare profundă, golește mintea de gând, purifică toșceni, mărește cantitatea de prana pe care tu o absorbi din univers. Așa. Și o să începem prima rundă de 15. O să numărăm până la 15 și putem să menținem ritmul acesta. Acesta. Da? Așa o să respir. Și începem. Numărăm până la 5. După 15 mă opresc, observ. Ce frumos amețesc. Ce senzație plăcută de o relaxare profundă e inusă în corp. Inima pulsează. Trunchiul pulsează. Mă bucur de această dulceață. Mă scald, ea mă pierd, mă adâncesc. Și urmează încă 2 runde. Te pregătești, următoarea rundă o să fie un pic mai rapid, adică o să fie ceva de genul un pic am mai intensitate. Și numărăm tot până la 15. Te pregătești, poți să lipești degetul mare de arătător, semn că ești în profundă conexiune cu tine, cu acea parte profundă din tine. Și cu ea respiri. Și încep. Numărăm până la 15.
Foarte bine. Simte cum te duci și mai alt. Și mai profund. Observă zona spatele, coloane, tot capul. Șarpele Kundalini poate să urce până la cel mai înalt punct al său. El e chiar împins de respirația asta sus, sus, sus. Și ultima rundă, cea mai profundă, cea mai rapidă. Ea o să fie cam ceva de genul ăsta. Un pic mai rapid. Tu poți să păstrezi ritmul care ți-l dorești tu. Eu doar îți propun, tu alegi. Eu propun ca următoarea rundă să fie ceva de genul. Dar să simți că atunci când umfli abdomenul, îl umfli la capacitatea lui maximă. Îți umpli abdomenul la capacitatea lui maximă. Și începem. Fiecare alege ritmul său și numără până la 5. Lasă-te respirat, domnule Vers. Acum ești conectată la cea mai profundă parte din tine. Ca și cu ființa ta s-a dus, fugit să se scale. E cea mai relaxantă. Cea mai adâncitoare starea. Ea te resetează tot, șterge complet capul de gânduri. Ce ușor, alegeți poziția picioarelor care simți tu că ți-e mai avantajoasă în acest moment. Poți să revii dacă vrei la postura înfăcișată, căutând apă. Fiecare și alege postura. Ai sticlă în bot? Hai să binecuvântăm. Binecuvântăm și-o bine. Așa. Nu știu, da, de la chiar. Pregătim să ne luăm. Așa. O aducem întrebare. Închidem ochii și începem să creăm o mișcare în ea, precum pământul se mișcă în mișcarea sa de rotație. O sincronizăm cu mișcarea pământului. Facem cercuri
cu trunchiul, cu apa. Trunchiul tău se mișcă în același timp cu paharul, el rezonează. Lent, plânt, cu mood-ul tău cel mai relaxat. Simte inima ce frumoasă, se conectează cu apa, tot corpul tău. Și binecuvântează apa cu tot ceea ce simți tu să pui în ea. Alege tu ceea ce vrei să pui în ea. O stare, poate pe care dorești să o experimentezi astăzi. Spunându-i apertare, ești acea stare pe care o vrei tu. Îți mulțumesc, te binecuvântez că ești. Și apoi eu poți binecuvânta un algoritm care să o restructureze din punct de vedere al mineralului și nutrienții, spunându-i așa: toate vitaminele, toate mineralele, toți nutrienții, aminoacizii și proteinele de care corpul tău are nevoie acum, le obții din prană, din această apă. Și vezi prana conjurată, o prana care vine direct de la stele, direct din pământ, nucleul de fier al pământului. Și cum toate stelele, adică toate celulele din corpul tău, rezonează chiar acum cu nutrienții stelelor din cer. Și cu nutrienții stelelor, adică a tuturor vietăților, din spațiul 2D, din pământ. Vezi cum pământul vibrează la unison cu celulele pământului tău, pământului tău. Ele se conectează și cum vibrează la unison cu stelele din cer. Unele îți aduc elementele specifice materiei, celelalte specifice prane. Toate sunt hrănitoare, sunt fluxuri, sunt hrănitoare de vitamine, minerale, nutrienți necesare. Simte cel de-al treilea ochi activat. El se sincronizează cu stelele. Cu dimensiunea a șaptea. Iar picioarele tale sunt conectate cu pământul. Prin tălpile tale absorb vitalitatea necesară corpului tău. Optimă. Ție în acest moment. Și încetişor poți aduce să guști în apă, să-i simți gustul, structura, energia. Și când ești tu pregătită, adu palmele la piept, în dreptul piept.
simte cu palmele tale se conectează una cu cealaltă. Și ele formează o structură geometrică. Poate fi orice structură dorești tu. Poate fi cerc. Poate fi un hexagon. Poate fi o piramidă. Poate fi un decaedru, un cub din acela cu 10 părți conectate între ele. Un hexa cu 6, octa, nona, alege tu ce vrei să creezi între palmele tale. Poate fi floarea vieții, alege tu ce simbol vrei să lucrezi pentru oricare din ele. Să știi că sunt corespunzătoare dimensiunea 6. Dimensiunea formelor geometrice corespunzătoare geometriei sacre. Corespunzătoare lui Sirius. Și simte cum această formă se conectează cu o dimensiune care se află în mijlocul găurii negre, în mijlocul galaxiei noastre, unde se află gaura neagră, undeva sus. Coboară un flux de lumină direct în forma ta geometrică. Și tu începi să o miști, lăsându-ți brațele să se ducă intuitiv unde vor ele în aura ta. Cauți să simți acele părți din aura ta, poate care sunt mai sensibile, poate care au suferit o ruptură, sunt mai răsfirate. Palmele tale plimbă această formă geometrică conectată la dimensiunea a noua și tu o plimbi în aura ta unde te simt palmele tale, unde te duc brațele. Iar tu cauți să simți în corpul tău ce efect se transmite. Ca și când palmele tale sunt niște senzori perfecți care detectează tot ceea ce este nearmonios sau în dezechilibru în aura ta și se duc acolo să repare tot, să refaci toate structurile tale într-un mod complet intuitiv. Lași înțelepciunea ancestrală să-ți ghideze așa cum se duc brațele tale și știu ele singure unde să se ducă. N-ai nevoie să gândești. Doar lași să se ducă. Unde simt ele? Cât mișcarea este mai lentă a brațelor tale, poți să simți orice fel de mișcări îți vine să faci alea să le faci. Atunci când te duci într-o zonă foarte, foarte lentă, să știi că te conectezi cu o zonă care îți duce toată energia captată de tine din spațiu, de sus, din lumina dimensiunii cea de-a noua o va duce prin toți centrii tăi, pentru că e acționată de forța gravitațională. Așa că o să cobor lumina până în dimensiunea 1 de a ta. Asta e rolul mișcării lente. Captezi de sus lumina și o duce în toată
dimensionalitatea ta mișcându-te foarte lent. Când simți că te miști prea repede, te miști prea repede. Faci după cum simți tu. Și poți să duci această formă geometrică și pe organe, pe chakre, pentru a aduce acolo lumină, vindecare, hrană, echilibru, restaurare. Vizualizează-te pe tine într-un moment din viața ta. Poate că atunci când erai copil și trăiai o anume traumă, ceva de care ți-ai adus aminte poate recent sau ai identificat recent din umbra ta. Și te vezi pe tine micuță, în relație cu mama sau cu tata. Și vizualizează că pe tine micuță, în acea scenă în care te afli, te observi și cauți să vezi ce simțeai atunci. Poate că aveai un sentiment de tristețe, de furie, undeva în corpul tău, de neputință, de rușine, de respingere,
de abandon, de trădare. Te vezi pe tine cu sentimentul tău pe care l-ai trăit. Și te vezi pe tine, cea de acum, la vârsta ta de acum, cum te întorci înapoi în timp, în acel moment când erai tu mică. Și oferi această formă geometrică micuței tale, e copilul tău interior. Te așezi în brațele ei, între palmele ei și o iei pe ea în brațe. Și o înveți cum să plimbe această sferă în corpul ei, acolo unde simte ea emoția ei cea mai puternică. Și iei mânuțele ei cu sfera cu tot, cu forma geometrică cu tot și îi plimbi în tot corpul ei, în toată aura ei. În timp ce îi spui, sunt aici pentru tine. Sunt aici pentru tine. Te iubesc. Și am venit să mă conectez cu tine. Te accept și te iubesc așa furioasă. Cum simți tu să fii? Așa supărată, așa neputincioasă. Așa cu starea pe care o ai tu acum. Eu vreau să știi că te accept și te iubesc. Sunt aici pentru tine. Și îți dau voie să fii exact așa cum simți tu să fii. Îți mulțumesc că mi te-ai arătat. Și te binecuvântez. În timp ce îi plimbi mânuțele cu forma geometrică și îți iei în brațe și îi spui că tu te joci cu ea, că îi arăți în joacă, ceva care să facă pentru ea și îi spui că o ajută și o face bine. Ca să scoată afară atunci când simte ea tot ceea ce este neplăcut pentru ea. Încetişor când ești pregătită, păstrând-o pe cea mică în inima ta, rămânând conectată cu ea, revin aici, în acest spațiu. Și observă, lasă brațele relaxate pe genunchi. Observă ceea ce simți. Observă cum e corpul. Identifică-te cu această parte profundată. Ești tu în forma ta cea mai echilibrată. Ești tu așa cum poți alege să fii oricând dorești tu.
Eu știu că alegi poate să închizi ochii, să respiri, să te lași umplută. Dă energie dintr-un câmp geles care să curgă prin tine neîntreruptă, să te conecteze cu pământul. Și să simți că ești o prezență hrănitoare pentru acest pământ, pentru acest cer, pentru semenii tăi. Și că reușești să creezi relații luminoase hrănitoare, indiferent de ceea ce percep din conștientul colectiv. Îți dai voie să rămâi calm, îți dai voie să rămâi conștientul de trăirile tale. Ești tu în forma ta cea mai luminoasă. Ești tot tu. Și acest tu al tău experimentează tot felul de stări. Poate în timpul zilei, în relații cu ceilalți. Poți să alegi să închizi ochii cât dorești tu și să revii la forma asta. Printr-o respirație relaxantă. Printr-o conectare cu intenție. La o dimensiune celestă, la dimensiunea siguranței mamei pământului, cu respirația, respirând simplu, ușor în tine, binecuvântându-ți apă. E multe modalități, alege tu. Cât ești pregătită, fără să te grăbești. Te vin aici în stare de minte conștientă, păstrând această lumină, ducând-o în tot ce faci. Thank you.